sunt elev la Colegiul Național Pedagogic Carmen Silva din clasa pregătitoare. Totodată sunt jucător de basket la clubul SCM Ohma Timișoara și am ales să continui studiile la acest liceu, deoarece, după părerea mea, este unul dintre cele mai bune licee din județul Timiș. Am decis să rămân la Colegiul Național Pedagogic Carmen Silva, fiind elev în cadrul școlii încă din clasa pregătitoare, datorită atmosferei familiare și a unor profesori deosebiți cu care am avut ocazia să colaborez de-a lungul timpului. Sunt elevă la această școală încă din clasa pregătitoare. Am ales să rămân aici deoarece îmi plac foarte mult copiii și atmosfera. Sunt în clasa 9 la profilul pedagogic, specializare învățătoare-educatoare. Am ales Colegiul Național Pedagogic Carmen Silva pentru că este o școală în care visele devin realitate. Sunt elev al Colegiului Național Pedagogic Carmen Silva. Sunt sportiv de performanță la clubul de fotbal ASEU Politehnica Timișoara și din această cauză am ales secția de pedagogie învățător-educator. Sunt la acest liceu încă din clasa 1 și consider că această secție mi oferă multe perspective personale deosebite. Sora mea a fost cea care m-a îndrumat să vin la acest colegiu, deoarece a terminat liceul la această instituție. Am ales să fiu elevă a Colegiului Național Pedagogic Carmen Silva din Timișoara, încă din clasa 1, deoarece școala are profesori bine pregătiți, specializați și implicați. Școala m-a ajutat să mă autodescoper și să-i respect pe cei din jurul meu. La acest liceu a studiat atât mătușa și bunica mea, cât și mama.